Pot să zic, da? Bună ziua, bine v-am găsit la a doua întâlnire cu poezia la Scriitori în Centru, după ce ieri Vlad al lui Gheorghe a prezentat pe Vasile Baghiu, Liviu Antonesi și Bogdan Popescu. Am bucuria să fiu alături de Tudor Crețu, Emilian Galaicu Păun și Tiberiu Neacșu, bine v-am găsit. Și am să-i fac o scurtă prezentare a fiecăruia dintre acești autori. Tudor Crețu este scriitor, manager al Bibliotecii Județene Timiș-Sorin Titel, scrie poezie, proză, critică literară. Cel mai recent volum de poezie Blesteme mor la Casa de Pariuri Literare 2021. Este și prozator. Cel mai recent roman se numește Maluri, a apărut la Veland în 2023. A participat la mai multe festivaluri din Columbia, Honduras, Croația, Turcia și se ocupă și de evenimente culturale la nivel local, Festivalul Internațional de Literatură Lidvest, Pătura care citește, Concentrica și altele. Unele sunt la nivel internațional. Ok. Tiberiu Neacșu este poet și traducător, a absolvit litere la Craiova, deși s-a născut în Timișoara, asta am de reținut. A debutat în anul 2000 cu volumul Nebuna și cu care a câștigat concursul Porni Luceafărul. Apoi, la 13 ani distanță, a recidivat cu acrobat în 10 pași la Tracu Sarte, iar anul trecut i-a apărut sindromul Joubert la Cartier. Este tradus în 11 limbi și a tradus din Amiri Baraka, Peg Boyers, Lloyd Schwartz și este cofondator al Cenacului Matca împreună cu Simona Petrișor. Îi plac sarmalele și poezia lui Frank Bidart. Asta e deja un vers, deci am intrat în zona de poezie. Al treilea invitat este poetul, eseistul, romancierul și traducătorul Emilian Galaicu Păun. Este redactorul șef al editurii Cartier. Este și jurnalist la Europa Liberă. A publicat mai multe volume de poezie, dintre care aș cita Lumina proprie, cea de debut, Cel bătut îl aduce pe cel nebătut, 1994. Nu o să spun ultimul nume de poezie, că nu pot să... Ok. A publicat și romane, Gesturi, Țesut viu 10x10 și recent o parte din proza lui a fost inclusă în volumul Times New Roman 12-18. A tradus deja Michel Gaillard, Mario Turchetti, Michel Pastoro. Și ca să începem discuția, m-am gândit eu așa că acum 24 de ani, să zicem, toți erați cumva activi în zona literaturii. Unii mai la început, cum e cazul lui Tibi și al lui Tudor, Emilian era mai pe la jumătate și vreau să vă întreb cum era atmosfera literară, cum se putea publica atunci, cum erau cenacurile, cum erau evenimentele. Dacă vrei să încep, Tudor. Păi, ca zic așa, cineva trebuie să înceapă. Bună ziua, în primul rând. Era cumva altă lume atunci. Practic, noi ca generație, zisă, așa zisă, 2000, cumva am apărut odată cu internetul pe scară mare și asta s-a simțit din plin. De la cenacluri tradiționale care există în sensul ăla pur și dur de dezbatere pe text, care cumva rămâne cel mai important rol al unui cenaclu, de la de să ieși cu, cum să zic, cicatrici pe față, da? ca după o bătaie într-un port, până la cenacluri internautice. Cel mai influent din punctul ăsta de vedere în zorii 2000-ismului a fost clubliterar.com. Asta înseamnă mai multe. Înseamnă, de exemplu, că pentru prima dată, practic, în istoria acestei literaturi, nu doar comunicarea literară în sensul de circulația textelor, ci și în sensul de comunicare scriitoricească, a putut să aibă loc de o manieră de tipul ăsta, de la distanță, cel mai adesea și în timp real.
Deci cum știm că se comunică pe internet azi și cum se va comunica de-a pururi, să zic așa. Astea sunt câteva dintre lucruri. Practic știai de pe internet pe cei mai mulți, înainte de a-i cunoaște personal. Relațiile erau deja setate, presetate cumva și pe baza comunicării care avea loc la modul ăsta, că îți place, că nu-ți place un text. Ca debut, efectiv, eu am debutat în urma câștigării unui concurs, organizat de Cenaclul Literar din Timișoara, Cenaclu Pavel Dan, cu volumul Dantelăriile Adelei în 2001 la editura Mirton. Și, dincolo de asta, sigur, am urmat cumva ruta clasică, să publici de câteva ori în reviste naționale și așa mai departe. Atunci, cu publicatul internațional, era mult mai greu decât acum. Nici acum nu e ușor, dacă e să publici unde contează, vorbim, dar atunci era chiar mai greu. Deci, din punctul ăsta de vedere cronologic, fără ca asta să fie un merit, este o realitate, o suprapunere și în același timp o sincronicitate, cumva noi, ca generație, am apărut practic odată cu internetul. Și asta cumva e un specific. Emilian, Moldova, cum stătea treaba în zona asta? Hai să începem de la faptul că o să decalez puțin, tu ai zis de 20 de ani, hai să vorbesc de acum 30 și ceva de ani, pentru că deja atunci, la începutul anilor 90, se făceau câteva festivaluri grozave, cel de la Satul Mare, cel de, Poezis, fără internațional, pe atunci era doar Poezis, cel de la familia Oradea, care se făcea la câteva săptămâni distanță, de eram o colonie întreagă care mergeam la Satul Mare, după aceea ne revedeam la Oradea, la Cluj și așa mai departe. Ce a contat foarte tare atunci? Pe foarte mulți dintre poeții pe care îi citisem doar prin reviste, i-am văzut față către față. Țin minte că la o masă rotundă de la Satul Mare intervenisem cu mai multe observații, pentru că exista o imagine foarte edulcorată a literaturii de limbă română din Basarabe și am cam demontat tot acel puzzle foarte așa iconostatic și nu știu cum să-i spun. Și imediat la pauză am coborât și se apropie de mine Cis Cistelecan, domnul Cistelecan pe atunci, Cis, și îmi spune, dar n-ai vrea să ții o cronică la Vatra, vorbești foarte tare, deci combați bine. Și ca să nu mă răzgândesc, cum am spus că da, aveam deja texte publicate și de cronică literară și ca să nu mă răzgândesc peste noapte, ci s-a publicat un editorial la Vatra care, așa și spunea, începând cu numărul viitor, Emilian Galaiu Cupăun va ține o cronică de carte de poezie. Și am tot combătut din 92 până în 99, a apărut și cartea aia Poezie după poezie, ultimul deceniu, care deci, coagulează textele din Vatra. Am lăsat pe din afară câteva care mi s-au părut așa cumva de pasaj. Bun, asta apropo ca atmosferă. La Chișinău era mai dur pentru că eram, noi zicem postmoderni, obzeciștii. Obzecist era un cuvânt de înjurătură, foarte greu. Adică dacă erai obzecist, erai ultimul om de pe lume, servus obzecistul Nicolae Ileahu și erai servus. Da, deci dacă erai obzecist, asta era de foarte, foarte rău. Dacă erai postmodern, erai vai de capul tău și eram așa, deci învinuiți. Ăștia vorbesc limbi străine, deci sunt vânduți imperialismului. Ăștia sunt cosmopoliți, vai de capul lor. Paradoxul este că deci, la începutul anilor 90, prin 93-94, venise regretatul Laurențiu Urici la Chișinău și Marin Mincu, mă rog, ce era între ei este altă poveste, era spectacolul. Cum e, dacă nu era bine să fii obzecist, cum era bine să fii văzut de establishment? Trebuia să fii pășunist, trebuia să scrii poeme pentru stadioane, etc. Să ai discursul ăsta, zicem, cald național și nu știu ce, care în cazul unora a funcționat. Adică au fost și poeți care au fost adecvați pe sectorul ăsta. Dar literatura, deci ruptura se făcuse deja. Deci cum să zic, nu a trebuit să așteptăm voi, să ne cerem voi ca să facem și da, în mod sigur că prima generație sincronizată și ca limbaj și ca... A fost generația 80. Apropo, și cu asta chiar închei ca să prezint un tânăr autor cartier pe tine. Deci, țin minte că deci, în acei ani
au apărut și cele două antologii la distanțe foarte scurte a lui Sandu Mușina, antologia Poezii Generația 80 și peste un an de zi la editura Arc, antologia lui Eugen Lungu, Nicolae Popa și subsemnatul bun, era semnat doar de Eugen, antologia Generația 80, se numea altfel Portret de grup și lucrurile astea au făcut ca să intrăm într-un fel de normalitate. Ani de zile au trecut ca până la urmă noi, zicem, Generația 80 sau cu discursul ăsta, să fim cumva acceptați și de establishmentul literar de la Chișinău. Dar nu ne-a durut tare dacă nu eram acceptați. Eram ok, adică noi veneam aici și aveam un public mult mai generos, începând cu Iași și terminând cu Timișoara, Oradea, etc., etc. Bună ziua, mai întâi de toate. Andrei a pus întrebarea asta pentru că acum vreo 2 săptămâni, dacă nu mă înșel, a fost invitatul special al Cenaclului Matca, pe care îl ținem în București, și spunându-mi că vom avea discuția asta împreună cu Em și cu Tudor, zice, bă, nu știu ce să mai întreb, am niște întrebări, dar dăm ceva din culise. Și i-am zis, măi, eu și Tudor ne știm de un sfert de veac, că Tudor făcea parte din Cenaclul Universității din Pavel Dan, în fine, dar stătea la Casa Studenților, era la Casa Studenților din Timișoara. Și eu făceam parte dintr-un cenaclu, nu mai știu cum se numea, Orfeu, dacă nu mă înșel, împreună cu Xenia Caro, pe care poate o știți sau poate ați uitat-o, la care mai participau și Ionel Ciupureanu, Alexandru Ioan, atenție, nu Ioan Alexandru, așa, și ne întâlneam la Pitești, la o întrunire a cenaclurilor studențești din toată țara. Și acolo l-am cunoscut pe Tudor și acolo ne certam și ne tăiam pe față, sigur, metaforic, în legătură cu textele noastre și așa mai departe. Mie mi s-a părut că zona asta de confluență dintre mai multe stiluri de a scrie, pentru că, iarăși fac o paranteză în paranteză și o să-mi uit ideea la un moment dat, dar nu e nimic, reiau. Confluența asta, zic, dintre mai multe stiluri, pentru că douămiismul nu este egal, nu mi se pare că douămiismul poate fi considerat o generație, ci doar cronologic vorbind, altfel ideatic și așa sunt poeți total diferiți și poate asta e generația, nu? Salut, Bogdan! Atunci am crescut, pentru că vedeam alte lucruri, învățam de la alți oameni. La sfârșitul anilor 90, deja și Craiova a început să se miște, apăreau, în 94 debutează Ciupureanu, care devine un poet marcant, Aurelian Zisu, profesorul meu, care și el a fost și este în continuare, dar nu știu dacă mai scrie, un poet foarte fain. Îl aveam și pe Nicolae Coan de acolo, la Craiova, și am învățat foarte multe de la oamenii ăștia. Altfel, debutul meu s-a petrecut printr-o întâmplare și a fost fain că s-a întâmplat așa. Păi atunci ai fierul, cum să zic, cald. Da. Atunci orice lovitură de ciocan e ori formatoare, ori deformatoare, să zic așa. Erau și. Mult mai decât acum. Și da, întotdeauna sunt și. Și în Timișoara, vremii respective, să știți că nu existau festivalurile care există acum, Lit-Vest, Fil-Teme, Ion Monoran. Astea au apărut de prin 2012, dar exista în schimb ceea ce cumva s-a pierdut. Un fel de boemă și un fel de ateliere vulgar spus la birt, la cald, sau oricum extrem de efervescente, de-alea și zi lumină și noapte întuneric, să zic așa, în care discutam despre poezie cu o fervoare și cu o febră irepetabile. Și din punctul ăsta de vedere port cumva nostalgia vremilor respective. Sigur, e și nostalgia vârstei, dar e și nostalgia unei anumite atmosfere, să zic așa, unde cu Eugen Bunaru, Șerban Foarță, de exemplu, am făcut cenacluri nesfârșite. Acum timpul își spune amprenta peste tot, oamenii ies mai rar, etc. Din punctul ăsta de vedere, era și altă vârstă cu tot ce înseamnă asta. Uite, ai zis de faptul că în perioada aia, când am început noi, la începutul anilor 2000, nu existau festivaluri literare cum există acum și nici în Craiova nu existau, desigur, dar acum în Craiova există Festivalul Mondial de Poezie, așa că rușine filit, pentru că sunteți doar internațional și nu mondial ca la Craiova. Ce să zic? Asta voiam să zic.
Da, și mergând mai departe pe acest fir conducător, aș vrea să vă întreb dacă entuziasmul pe care l-aveați publicând atunci când ați scoate o carte la nivel de societate avea un impact mai mare, să zicem, nu neapărat ca cititor, dar nu existau atâtea platforme de publicat texte, de proză, poezie și așa mai departe. Și dacă acum, cum vă găsiți bucuria toți trei e întrebarea, cum vă găsiți bucuria când vă apare o carte nouă sau dacă aveți ceva, ok, am mai scos o carte, trec la următoarea, care e feeling-ul? Apropo de impact, pentru mine cel mai important impact a fost să-i cunosc. Adică atunci când, venind în 92 la festivalul cel la Satul Mare, cineva m-a tras de mânic și a spus: vrei să-l știi pe omul care a scris în Luceafărul despre cel bătut, despre levitația asupra căului Iracis? Și cum să nu vrei să-l vezi? Și după aceea, sau când la capătul recitalului, citisem din un fragment, secțiunea 11 din Cel bătut, Angela Marinescu s-a apropiat și a spus: să ne spunem tu, poeți, mari poeți sau ceva de genul, să-și spun tu. Mie mi stătea mintea în loc, adică eu și dumneavoastră nu îndrăzeam să-i spun și brusc. Bun, adevărat că după asta a funcționat în timp, deci și cei care o cunosc știu că Angela Marinescu mai și suna oamenilor acasă și povesteam și am avut câteva chestii de astea când am stat jumătate de oră și știa, ea mi s-a pus 10 minute că e foarte săracă, dar mă suna de la București și povesteam la telefon. În fine, ce vreau să spun că ceea ce a funcționat ca entuziasm în raport cu cărțile mele, primele, deci publicate în țară, pentru că brusc spărgeam în primul rând, spărgeam un cerc al literei. Era primele două cărți publicate cu caractere chirilice, deci nu puteau fi citite, abia începând cu Levitație, cu caractere românești, începând cu Cel bătut din 94, publicat la Cluj, la Dacia, a însemnat o mare vizibilitate. Dar foarte repede acea bucurie a fost convertită sau s-a întâlnit cu o altă bucurie când am putut eu publica la Cartier cărțile unor oameni dragi. Adică eseul asupra poeziei de Sandu Mușnea a apărut la Cartier, Mecanica fluidului de Gheorghe Crăciun la Cartier și opera poetică a lui Emil Brumaru la Cartier, Șerban Foarță la Cartier și așa mai departe. Și asta a funcționat absolut extraordinar. Brusc am pomenit, deci am format un fel de colonie poetică și și de eseu și mai departe. În momentul în care am deschis un alt orizont cu traducerile și am adus autori de la Soi, Galimar și mai departe și am căutat echipe la Suceava, la Iași, la Brașov, la Cluj, etc., etc., s-a lărgit și acest cerc. Și atunci, în au fur et à mesure, cum zic francezii, m-am pomenit, deci am făcut un fel de transfer de energii, dacă vreți, de la bucuria mea individuală ca poet, care, mă rog, a publicat, a fost tradus și mi-au apărut și volume publicate în germană sau în Statele Unite, la cel care a construit o întreagă lume poetică și este extraordinar, ca și cum ai construi un mare Disneyland și totul funcționează. Să știți că, în primul rând, pentru mine, și sunt convins că pentru toți scriitorii adevărați, e vorba de bucuria asta a scrierii. Pentru că literatura trebuie să însemne, în primul rând, creație. Dacă nu e asta și dacă înseamnă, în primul rând, viață literară, coterii sau orice altceva pe lângă, e mai trist un pic. Ce pot să spun că mă bucură e că, cumva, neputând, cum să zic, trăi din scris, că nimeni nu poate la modul direct, trăiești pentru, efectiv. Și asta m-a ținut în viață psihic de foarte multe ori. Din punctul ăsta de vedere, ca să zic așa, pentru mine literatura a devenit la propriu și tehnică de supraviețuire. Adică și în proză, și în poezie, încercarea cumva de când e mai rău să poți să dai cei mai buni și să convertești răul ăla în timpul real, care e timpul real al scrisului, în ceva mai bun. Ce ai mai bun, ce poți tu să faci mai bun. Bucuria asta, cum să zic, rămâne. Și asta cumva mie cel puțin învertebrează existența. Ce înseamnă impactul, desfacerea? Sigur că și pe astea le trăiești și în funcție de, să zicem, momentele individuale și de momentele colective. La început, de exemplu, dacă un mare critic scrie despre prima ta carte, e ca și când ai băga degetele în priză. Electrocutarea este ori șoc extatic, ori șoc infernal, ca să zic așa. Eu am și despre
cartea de but au scris critici de sănătate și am trăit bucuria asta. Am văzut Cistelecan a pus-o pe locul 1 în topul revistei Cuvântul atunci, cum era. Și așa mai departe, că făcea un fel de top, mă rog. Am avut și am bucuriile astea. Trecând după aceea prin ce înseamnă, pe măsură ce a trecut timpul, a intrat România în UE, s-a schimbat istoria. Pe măsură ce au început să apară bucuria primelor contacte internaționale, bucuria primelor publicări în reviste semnificative, cum ar fi Kenyan Review, Buenos Aires Poetry, în afara țării, bucuria participării la festivalurile cele mai mari din lume, poate chiar la cel mai mare de poezie, cum e ăla de la Medellin, de exemplu, și așa mai departe. Să vezi ce înseamnă asta. Și mai cu seamă în evenimentele pe care le organizez, pentru că, mă rog, conducând o bibliotecă, o instituție publică, Biblioteca Județeană Timiș, acolo, pentru mine, cea mai mare bucurie este efectiv utilizarea imaginației de scriitori în organizarea de evenimente literare, de la lecturi publice experimentale care îți dau prilejul unui contact cu oamenii, că despre asta ai întrebat, cu 1000 de oameni am făcut cea mai mare, se cheamă Concentrica, are loc în Piața Libertății și se citește integral o carte de poezie. Prima a fost o casetă cu șerp de Petre Stoica. 50 de grupuri, mă rog, în total 1000 de oameni, pompieri, basketbaliști, nu contează, oameni care n-au de-a face cu literatura în general, orice Google vă spune asta, dați să vedeți, Concentrica 2016, citesc poezie. Un poem fiecare, la sfârșitul evenimentului, până la sfârșitul evenimentului parcurse cartea. Vezi și acolo contactul cu oamenii. Și vezi că pentru unii nu înseamnă nimic, dimpotrivă e o bazaconie, alții au surpriza că, uite, le place și că există literatură. Deci, din punctul ăsta de vedere, am trecut prin mai multe, cum să zic, modalități de contact cu oamenii, cu tot ce înseamnă asta, de la receptori avizați, să zicem, până la oameni care n-au decât conjunctural, poate de a face cu literatura. Și felul în care te raportezi la impactul cărților tale, sigur, ține și de vârstele pe care le parcurgi, de maturitate, de imaturitate și așa mai departe. La mine a fost e mai simplu, pentru că eu public foarte rar. Și atunci bucuria asta unei noi cărți e cu atât mai mare, e ca un fel de recompensă pe care o tot amân. E o amânare în asta perpetuă. În schimb, voiam să aduc vorba despre o chestie pe care a zis-o Tudor la întrebarea anterioară, și anume publicatul în reviste. Climatul ăla de la începutul anilor 2000, mi se pare că era un climat extrem de sănătos pentru literatură, pentru că înainte să publici în volum, faptul că publicai în niște reviste naționale era o validare a faptului că poți să mergi să faci pasul următor. Și asta te încuraja. Acum e atât de lezne să publici o carte de poezii, încât a publica într-o revistă nu mai înseamnă nimic. Din păcate, revistele sunt motorul principal. Practic, revistele sunt electromotorul și editorile sunt motoarele unei literaturi, mă gândesc eu. Am și tradus vreo 4 cărți și cred că cea mai mare bucurie pe care am avut-o la apariția unei cărți a fost atunci când a apărut Miile de tehnologie ale extazului de Frank Bidart. E o antologie din poezia acestui poet american pe care îl iubesc enorm. În rest, cărțile mele, nu știu, să vorbească alții despre ele. Aș adăuga puțin, apropo de ce ai spus tu cu validarea. Tu zici că e foarte lesne să publici o carte. Eu resping pe săptămână, cred că 4-5 manuscrise la cartier, așa că nu este foarte lesne. Iar apropo de ieșire în afară, o mică experiență, deci în 2007 tradusesem eu Michel Pastoureau, Ursul, istoria unui rege decăzut, și mi-a păruse in time în traducerea lui Helmut Zeiler, deci în germană, și am simțit mult mai a mea cartea pe care am tradus-o eu și numele meu era dat cu mic acolo, decât cartea mea apărută în germană cu numele meu dat cu mare. Citim, facem o primă sesiune de citit, câte un pasaj de poezie. În ordinea în care doriți, desigur. Nu, stai, până eu trebuie să găsesc poezii sau proză? Poezie. Da. E bine când începem cu un blestem.
O să vă citesc dintr-o carte, cartea Blestem and More, apărută în 2021 la editura Casa de Pariuri Literare. Ciumegul. Și flocul și-l taie dacă face pe blegul. Ciumegul. Scuipă în gulaș și amestecă jegul. Degetul și-l vâră până la încheietură, a doua, în buric. Își scarpină mațul de mic. Dă verdicte. Muchile unghilor is tot mai stricte. Jderul din gaură îl scot. La Skanderberg culc și un robot. De mine nu fugi, chiar dacă ești atlet un blugi. De mine nu scapi, chiar dacă ai pilă la papi. Vin după tine, te ajung din urmă și cu chiloții în vine. Tatuajele lui sunt bizantine. Tai capul, mai bine, mult mai decât harapul. Cu o singură mână, greauă și spână. E constipat, elimină o stâncă în loc de rahat. Are diaree, jetui o neagară plebeie. Mustața-i polizată și ca călcâiul, la fel de crăpată. I-o dă nevasta cu cremă, cu flegma nimer de pe fereastră în ghenă. Și el și ea își spun la răstimpuri motorină în cafea. Beau pe balcon, râgâie, iar alintă tecton, se bășește, îl trece o seară pe pește, între dinți, cu sule de la muzeu se scobește, cu vârfuri de armă, de la Maxim Maneaua când vrea să adormă, la cap, crosa de baseball din lemn de dulap, la picior, cuțitul cu tăiș de topor, prins cu scoci, cu el scapă de cei mai blegi floci. Am legat oameni de copaci în păduri, m-am pișat pe tufa înflorită de muri, am tăiat cu briciul de ras și ureche și nas, am zdrobit tate de copil abia nășit, am spermat pe obrazul curat al fetei de țară. Ea, i-am zis tuto, am trecut-o în spate și vândut-o afară, dinți și cu ghiulul am zburat și cu tibia, pe sex mi-am tatuat un cap vidia de burghiu, slobozii misiuți ca apa de jiu, urmașii, li se ia de acum urma, sunt vânați ca apașii, când îmi ieși în cale, pumnul-mi lasă bale, ți-ar înfinge ce apucă în burtă, făină de oase își presară pe turtă, jur că strâșnește printre dinți, nu mi-am iubit nici proprii părinți, la judecată își va goli mațul încă o dată, va face pe el, va mai cere un botez în sânge de miel, în zeamă de moare, își va asuma cafă cu sare, o viață cel puțin, cu capul de cui, dă-mă, Doamne, închide-mă afară, câte vrei Tu, Doamne, coboară-mă în berni, câte vrei Tu, ierni, nu-mi da ca copil ciucalată, dar mai lasă-mă să iau gâtul odată, fie și-al meu, așa să te ajute Dumnezeu. Scrisoare de pe Jabel Hafiz, mamei mele. Masa fărâmicioasă care încadrează drumul spre Jabel Hafiz și cei 100 de kilometri la oră pe care Mustangul roșu îi atinge la ieșirea din sensul giratoriu, împroașcă peste parbrizul prăfuit mai mult de 60 de grade Celsius. Nici o apropiere nu e posibilă. Sunt doar lumini care urcă până la cer și noi ne tragem mai jos pe scaune și gustăm din aerul fierbinte ca niște pui de câine care hăpăie jetul invizibil al fânului. Urcăm cu mușchii încordați prin deșertul al Rub al-Khali, cu mâinile transpirate printre animale artificiale montate pe margine. De acolo lumina se târăște spre ochi și explodează în firicele verzi și galbene și noi terminăm cutiile de Fosters. Azi suntem singurii care umblă după liniște. Oaza de jos ne acoperă tălpile, norii sunt mai vii decât scorpionii. Mo se trântește pe capota Mustangului și trage o înjurătură în arabă, ceva de rău augur acolo unde lumina intră în cer.
Peste capetele noastre trec sateliți și noi respirăm greu în aerul cald. După a treia doză de Foster's, capul meu e o închisoare în care deținuții mă violează zilnic, la micul dejun, când pasta trântită în tava de plastic e mai subțire decât piureul Milupa. Ai fost vreodată la școală cu burta goală? Ai fost vreodată să iei o pâine? El zice nu, face parte din familia regală și controlează sateliții de pe cealaltă parte a cerului. Câmpurile de petrol, aurul, mirosul de șișa și curbele dansatoarelor. El controlează animalele deșertului și închisoarea. Și așa cum aerul uscat îmi șterge umezeala din jurul ochilor ca un prosop galben, flaușat, din care ies fire lungi și putrede, aș vrea să te aduc aici pe vârful lui Jabel Hafiz, pentru că aici lumina care se joacă prin șuvițele tale ca printr-o prismă îmi sapă o grădină, cu trandafiri japonezi, salcâmi agățători, smochini, lalele, regina nopții, ghiocei și gutui, vișini și caiși. Deasupra alainului, fără semafoare, pe marginile fărâmicioase ale drumului către munte, ca orice margini, am plecat printre dune și scorpioni. Și din Mustangul roșu, care ieșea din giratoriu cu 100 de kilometri la oră, a rămas doar aerul cald, care stă acolo, cum stătea și atunci când mă uscai pe păr și mă înveleai în prosopul galben, flaușat, din care nu ieșea nimic. Coincidenția opozitorum. Bucuria de a-ți arăta trei ierarhi de curând restaurați ar fi fost fără margine să ai fi prins în schele, măcar pe un sfert. Cât să vezi cum de vreme ce arhitectura e o muzică în piatră, își dau mâna de parcă s-ar prinde în horă strâns lemnul și fierul. Ce plăcere mi-ar fi plăcut să născocesc pentru tine ad hoc o poveste cu meșteri zidari lucrând unii pe schela de lemn și urcându-se alții pe schela de fier. Cioplin primii motive vegetale și ultimii, bineînțeles, geometrice. Parte femeiască, biserica își pune corsajul în frunze de viță de vie. Bărbătească, ierarhii se încing cu chimirul stelat. Dinastii de pietrari moștenind nu doar schela de lemn sau de fier, ci și brâul pe care îl lucrează din tată în fiu ca pe o sfoară de pământ și acela pietros. Brâuri, biserica toată e o grădină a raiului, câte o zoare atâtea răzoare, suspendată și ea între cer și pământ. În orașul lui George Palade, Nobel 74, Herta Müller, Nobel 09, venite la Filin în 2014, iar două invitații de care am făcut rost ca participant, la serata ei îmi dau speranța că ai putea să apari și tu seara la Iași. Vei rămâne pe noapte? Și a doua zi, când vom ieși în oraș, să-ți arăt de aproape ierarhii, Alexandru Vlad ne va ieși înainte, privirea lui ne va petrece din urmă, ne vom ține de mâini, făcând turul bisericii, schelă de carne și oase, mladă tânără tu, eu la vârsta de fier. Da. Tudor, acum o să pun niște întrebări punctate pe fiecare și chiar citind din blesteme mi-ai ridicat mingea la fileu. Care a fost pentru tine declanșatorul să scrii această carte? Cât de mult te-a inspirat arghezii și mai ales cum ai ajuns la această decantare prin care blestemele devin incantații? Citat din Alexandru Cistelecan pe care l-ai menționat. Da. Acum, eu ca poet am avut și dinainte de a ști că sunt asta, adică din fragedă pruncie, ca să folosesc acest clișeu, da? De când nu știam nici cine și ce sunt, o anumită obsesie a cuvintelor. Când eram mic, nu că aș fi mare acum, dar când eram și mai mic, să zic așa, sunetele, sonoritatea cuvintelor, mai cu seamă că nu știam pe toate, stârnea asemenea tornade mentale, asemenea reprezentări, asemenea sinestezii, încât aproape că mă consideram cumva anormal, ca să nu zic altfel, din cauza asta.
pe linia asta, în vari feluri, eu am pedalat, și în proză, și în poezie. Cu blestemele, astea scrise într-o perioadă, la fel, cam în aceeași perioadă, 2016-2020, să zicem, ca acest roman, Maluri, de la Veland, care e povestea unui exorcism. Eu am studiat fenomene de genul ăsta, dar dincolo de asta, e vorba de un fel de încercare de a converti efectiv la propriu venit un medicament, cum spuneam la început, pentru că ăsta a fost felul meu de a o da parte în parte cu viața, cu ce mi se întâmpla atunci. Ăia sunt reale, aici sunt blesteme ONG-ista, ciumegul, pe categorii cumva. Dar în realitate vă asigur că există, cum să zic, surse extrem de reale de inspirație. Deci am cunoscut vreo câțiva și câteva, ca să nu discriminăm, care, cum să zic, m-au inspirat de o manieră involuntară. Când vezi la propriu fețele răului în jur și atunci, pe acel fond, cum să zic, când puroiul dospește mai tare, am putut și am încercat să fac asta. Cum? Încercând să potențez, nu să răcesc fiorul prin tehnică, să zic așa. Aici prin rima, astea cu blestemele fiind integral rimate. Sunt și poeme în carte care nu sunt rimate, cartea chemându-se Blesteme and More. Pentru că asta, fierul ăla cald, lava aia psihică, nu? Ca să facem și o cacofonie acum, ca să existe, trebuie să ia niște forme cu atâta mai clare. Să nu genereze doar o pată sau un morman aprins o vreme. Și asta au fost blestemele ca invocație. Acum, eu pot să merg în continuare, nu știu câte întrebări mai să spun cum am abordat eu chestia asta. Și mai aveam eu un follow-up question la treaba asta. Vreau să te întreb dacă ai primit reacții adverse online sau, ca să-s curios, cum au reacționat internauții pe... Și bine și rău. Deci, cartea au avut vreo 13 sau vreo 15 cronici. Una singură, știu cine, mă rog, nu semnată cu nume real, era așa, ea însăși un blestem. Da? Deci am avut și de astea, da? Unele ca dovadă că n-are cum să nu se întoarcă. Una măcar din asta. În general, restul au fost pozitive. Acum, chiar foarte pozitive. Pentru că în recepționarea unei cărți, în receptarea ei, mai bine zis, se întâmplă și așa. Nu se reacționează doar la carte, ci se reacționează la ce zic alții despre carte. Deci, de exemplu, dacă apar laude sau, în aceiași termeni, binecuvântări, prea cuvioase, ca să zic așa, la un moment dat, oricum vine și blestemul după aia. Ceea ce s-a întâmplat și aici. Deci, din punctul ăsta de vedere, nimic surprinzător. Emilian, pe tine vreau să te întreb două chestiuni. Cum faci tu? Am citit și proză și poezie de tine recent și pot să zic că am găsit un continuum între ele. Și cum faci tu în mintea ta switch-ul, schimbarea de la una la alta și mai ales cum ajuți un cititor conștiincios, dar care se pierde în mrejele tale, pentru că, to be honest, să fiu cinstit, am avut momente în care m-am pierdut și poate dacă ai niște cârlige sau ceva să ajuți cititorul harnic, dar care mai are nevoie de mici... Hai să zic așa, că între poetul și prozatorul mai există și traducătorul din franceză care face uneori lipitura, adică am recunoscut-o de fiecare dată public, titlul Arme grăitoare vine din franceză Arc Parlant, care înseamnă o chestie de blazon, cum sunt pajere lui Matei Caragiale. Dincolo de mica ironie pe care o bag în treaba asta, pot să spun că foarte mult, de la un moment dat, de fapt, începând probabil cu Cel Bătut, poemele mele sunt suficient de narrative și atunci era musai să se împingă cumva să basculeze spre proză. Iar proza, pe de altă parte, este construită aproape malarmean. Fiecare frază e trecută prin ureche și e principiul ăsta lui Flaubert, a scrie un roman despre nimic, pe mine m-a inspirat, care s-ar ține doar pe stil și asta chiar că este poezie curată. Și atunci se poate pune, chiar m-a bătut la un moment gândul la ediția a treia să pun la țesut viu, în paranteză, nu roman, ci poem, iar la Arme grăitoare poate fi, zicem, proză domnilor proză, ca să citez titlul lui Nicolae Sava de la Piatra Neamț. Asta, deci, pe de o parte. Pe de altă parte, cum să zic, toate astea sunt potențate și, apropo de labirintul de care spuneai,
de un om care, bun, citește foarte mult, am de 20 de ani de zile la Radio Europa Liberă o emisiune săptămânală de prezentare de carte și eu chiar citesc 2-3 cărți pe săptămână pentru că ideea este să alegi o carte pe care vrei să o împărtășești cu ceilalți. Și atunci e o mare nebunie în capul ăsta în care se întâlnesc autori, titluri și așa mai departe și m-am gândit așa, de vreme ce eu mă descurc cu toată lumea asta care deci, se suprapune în etaje deja ca un fel de tabel Mendeleev pe secțiuni, pe nu știu ce, de ce un om care are cartea în mână și care mai este ajutat uneori și de notele de subsol, că uneori te ajută, nu-i așa? Notele de subsol sau niște indicații. Apropo de chestia de indicații, nu este o poantă sau un banc chestia ce de la început de țesuviu cu nota autorului în care spune că se poate citi și așa și funcționează în ambele sensuri. Adică astea nu sunt niște false schele care doar să aducă mai un plus de mister. Eu, mai cu seamă atunci când am tradus cărți și atunci când traduci o carte foarte exactă, cum este Roland Barthes, de exemplu, Jurnal de Deuil sau Pastureau, nu poți să aduci din context, trebuie să fii de o maximă exactitate. Și atunci mi-am pus problema, poate cu adevărat prima oară, cum ajung cărțile mele, adică cum ajunge ceea ce scriu eu și ce investesc eu, prin ce oglinzi deformatoare ajunge în mintea celuilalt. Și am zis că pot scurta drumul acesta, pot să-i dau suficiente repere ca să poată cât de cât fi în același câmp semantic cu mine. Pe tine, Tibi, aș vrea să te întreb despre poemul pe care tocmai l-ai citit și am să citesc dintr-o cronică scrisă de Zana Zetu pe Matca Literară și spunea că pare un obiect de cult acest prosop galben flaușat și aș vrea să te întreb cât de puternic este simbolul acesta în economia volumului tău, Sindromul Joubert, și mai ales și ca element central al performanțului pe care l-ai avut la Swords Festival în Club Control din București. Prosopul ăsta are o istorie foarte, foarte simplă. Era un prosop care apăruse în familia noastră înainte să apar eu. Fratele meu avea un prosop verde, el e cu 5 ani mai mic, dar au cumpărat ai mei 2 prosoape. Era unul galben și unul verde. Fratele meu l-a luat pe la verde, mă rog, l-a primit pe cel verde, pentru că eu mi l-am ales pe cel galben. Și după duș, maică mea, exact așa cum zic în poem, mă usca pe păr și mă ștergea cu prosopul galben. Și a rămas ca un simptom al nostalgiei. Dacă vrei, e Madlena mea. Pe parcursul volumului, prosopul nu apare foarte des, în schimb sunt alte semne, alte simptome ale nostalgiei. Apare bunica mea, pe care o numesc Maie, pentru că așa îi și spuneam. Apare salvarea. Așa, apar mai multe elemente pe care le tot repet în contexte diferite pentru a da greutate spiritului pe care vreau să-l fixez acolo. Sindromul Joubert fiind o afecțiune foarte, foarte nasoală, e vorba despre o excrescență între cele două emisfere cerebrale pe care o numesc radiologii măseluță și care oprește comunicarea dintre emisfere, pacienții neputând a se coordona, ochii li se mișcă aiure, au probleme mari cu ficatul, insuficiență renală și așa mai departe. Și că tot mi-ai ridicat-o la fileu într-un interviu pe care sper că încă îl consideri relevant pentru Dia Radu, pentru Divanul Imaginar, spuneai: am avut o copilărie violentă și abuzivă, dar poezia n-a păstrat nimic din asta, legat de acest frumos leitmotiv cu prosopul. Nu poți cuceri cu violența, iar poezia trebuie să fie un act de seducție. Ca să mă ții de la început la sfârșitul unei cărți de poezie, trebuie să mă cucerești tehnic, imagistic și emoțional. Care ar fi cea mai recentă carte de poezie sau proză care te-a sedus și a bifat toate cele trei? Tehnică, imaginație și emoție? Și dacă ar fi ceva să aibă în plus o carte ca să fie capodoperă, ce ar trebui să mai aibă pe lângă astea trei elemente, dacă mergem pe această logică? Cartea care m-a sedus iremediabil cel mai recent este Busola lui Matia Senar. Din punctul meu de vedere, e unul dintre cele mai frumoase romane care s-au scris vreodată. Și nu zic cuvinte mari, doar așa, pentru a le arunca în eter. Chiar cred în lucrul ăsta și are
seducție, are tehnică, are un imaginar fantastic și, mă rog, o imaginație extraordinară, care vine și din faptul că Matia Senar este un cunoscut orientalist și a studiat textele orientale foarte, foarte bine. Altfel, care era a doua parte a întrebării? Că m-am blocat la busola și mi-am adus aminte de roman și m-am pierdut din nou Ai acolo. spus că o carte, ca să te țină foarte bine, ar trebui să aibă tehnică, imagistică și emoție. Da. Și totuși, ca să fie o capodoperă, din punctul meu de vedere, ar trebui să mai aibă ceva în plus. Și care ar fi acel plus? Ei, uite, la asta nu m-am gândit foarte bine. Nici nu știu dacă asta e în interviu, așa am zis, ca să fie o capodoperă trebuie să aibă ceva în plus. E citat exact, da. O, Doamne ferește. Mi-am făcut cercetări. Ca să lăsăm citatul ăsta în pace, eu în timp ce vorbeam cu Dia, am consumat 8 beri, astfel încât dacă mi-a scăpat câte ceva ce nu pot explica, e absolut de înțeles. Da. Nu știu. Da, mi-a scăpat o bere. Nu știu ce înseamnă o capodoperă, e un cuvânt care nu înseamnă nimic până la urmă. Și da. Foarte simplu. Deci, în Evul Mediu erau ucenicii la cizmar, la cel care zugrăvea, la, toate profesiile astea, la șelar, etc. Și ucenicii uneori făceau treaba asta, care de fapt nu era doar învăța meseria, măturau, dădeau cu mopul, mai aveau grijă de copii și așa mai departe, ani de zile. În momentul în care trebuia să ajungă în categoria meșter, trebuia să dea o lucrare de licență, cum ar fi, și se numea capodoperă. Capodopera, pe bune, era lucrarea prin care ucenicul devenea meșter și uneori dura 10 de ani până dădea acea capodoperă. Cum e în ziua de astăzi, ca să ajungi expert sau master doctorat, trebuie să ai 10.000 de ore pe acea activitate. Ca să poți să fii grafician sau nu știu, ceva, o profesie unde te... Da, exact, 10.000 de ore e ca un standard. Asta voiam să zic, că nu erau atunci problemele care sunt acum cu doctoratele, cu capodoperele și cu astea. Lansez și publicului invitația de a pune întrebări. Dacă doriți, anunțați-vă și am să vin cu microfonul să le... Cătălin, vrei să... Cătălin va veni să vă aducă microfonul, da. Vă gândiți și reveniți cu întrebare, ridicați mâna și o să vă pasez microfonul. Acum o să trec cumva la dimensiunea voastră, care nu este cea de poet. La tine, Tudor, de manager, la Emilian mai degrabă de jurnalist și la Tibi de conducător de oști de cenaclu. Da. Și pe tot un citat, ai spus într-un interviu din 2022 că Timișoara riscă să rămână o margine de lux. Asta era înainte de Timișoara, oraș cultural, capitală culturală 2023. Și ce s-a schimbat după momentul capitală culturală? Aș vrea un răspuns și din perspectiva de scriitor, dar și din cea de manager de instituție culturală. Așa, ca manager, ce pot eu să spun următorul lucru, că ce s-a schimbat la noi, ca instituție, în ce ne privește, e faptul că în 2023, la începutul anului, printr-un program guvernamental de consolidare a clădirilor cu risc seismic, am obținut banii, prin Consiliul Județean, care fac cu putință reabilitarea clădirii. Prin urmare, referindu-mă strict la întrebarea ta ca orizont temporal, din punct de vedere administrativ și nu numai, la noi s-a schimbat tot. Anul ăsta am evacuat clădirea centrală, de pildă. Asta e tehnic și proxim din punctul ăsta de vedere în ce privește instituția. Acum, sigur că ce s-a întâmplat în 2023 în Timișoara și ceea ce continuă să se întâmple, pentru că e un follow-up, cumva e ca la atletism, după ce se termină cursa, nu se oprește, te oprește eventual din alergat, mai mergi o perioadă, a iuțit un pic ritmul orașului, un pic mai mult chiar, nu numai în cultură. Deci din punctul ăsta de vedere, 2023 a fost un an câștigat. Sigur că poți să ai o părere mai critică sau mai puțin critică, dar pentru oraș a fost un câștig. Cum văd eu, literar, ca scriitor, Timișoara rămâne, în primul rând, locul în care se întâmplă romanele mele, locul în care scriu și așa mai departe. Ai de completat, da. Vreau să
Emilian, tu pe tine vreau să te întreb. Din perspectiva de editor, aș vrea să te întreb. Au apărut în anii ăștia la Cartier, pe lângă ce ai menționat tu mai devreme, și poeți contemporani foarte cunoscuți și foarte apreciați în România, cum sunt Răzvan Țupa, Mina Decu, Mihai Ignat, Tiberiu Neacșu, Șerban Axinte, Miruna Vlada, Claudiu Comartin. Cum e pentru Dan tine? Coman, Radu Vancu și mulți alții. Da, erau mulți, Da. dar... În seria asta, deci, e o serie care, cred că din 2009 s-a descris spre poezia contemporană și am avut niște bucurii fabuloase, pur și simplu, când în fiecare an veneau oameni diferiți, redimensionau, de fapt, poezia la zi. Și cum te simți că, practic, Cartier este o alternativă importantă pentru poeții din România, ca și cum ar fi un apendix al editurilor din România? Deci... Foarte simplu. Deci, de la bun început, când s-a pornit editura Cartier, am zis că nu facem o editură de țarc. Nu ne interesează să avem un public de la Chișinău la Bălți și până la Cahul. A fost concepută ca o editură românească și citasem ceva mai înainte, deci cartea lui Sandu Mușnea sau lui Gheorghe Crăciun, deci, și mulți alții, care au dat dimensiunea aceasta românească, general românească, pan-românească a editurii. Și faptul că autorii importanți publică la Cartier și aceste volume devin foarte repede vizibile și iau premii și sunt traduse și intră în tot felul de antologii, asta înseamnă că ce am investit atunci, strategia noastră de a fi pe val și de a prinde tot ce înseamnă mișcare literară la zi, a funcționat și, bun, la asta trebuie să adaug de fiecare dată și asta tot contează, din punct de vedere cel puțin al stabilității economice a unei edituri, că paralel cu acești autori români la zi, am publicat mari scriitori și mari istorici din franceză, germană, etc., etc., și uneori la distanță foarte scurte. Adică, de exemplu, de la apariția unei cărți de Pastoureau în franceză, treceau 3-4 luni și ea apărea la Chișinău în română pe piața românească. Deci asta a însemnat o competiție pe care am alergat-o așa cu sufletul la gură în toți acești ani, de fapt decenii, nu ani. Și într-adevăr, o ediție foarte faină la Maestru și Margareta a apărut la Cartier, ca să-mi aduc aminte de o traducere foarte, foarte bună. Semnată de Vsevolod Ciornei, dar am lucrat cu traducători din foarte multe limbi, adică îmi dau seama că la un moment suntem o mică editură babilonică. Da. Pe tine, Tibi, aș vrea să te întreb acum din perspectiva de conducător de cenaclu, cât de importante sunt cenaclul și ateliere de scriere creativă pentru cei care vor să își îmbunătățească poezia și să o înțeleagă mai bine pe altora, până să ajungi să publici volum, de exemplu. Ai cofondat alături de Simona Petrișor Cenaclu Matca, recent ai fost la Morning Poets, ai ținut un curs de scriere creativă și multă vreme ai fost unul dintre cei mai aplicați comentatori și la Institutul Blecher. Cum ți s-a schimbat ție perspectiva după aceste experiențe? Păi, experiențele astea m-au învățat foarte multe lucruri și Cenaclu Matca a apărut ca urmare a dorinței mele de a învăța în continuare. Împreună cu Simona am stabilit să facem lucrul ăsta și să-i lăsăm pe oameni să vorbească despre textele auzite, să fie un fel de atelier, nu doar o prezentare în vitrină a unor texte. Partea de învățare este primul punct pe care vreau să-l ating. Al doilea punct ar fi zona în care începi să te înțelegi pe tine în fața anumitor texte. Nu o spun eu și a spus-o Paul Ricoeur înaintea mea. Înțelegerea de sine în fața textului e un lucru extrem de important pentru orice scriitor și chiar și pentru cititor. Astfel că eu privind literatura nu ca pe un scop în sine, ci ca pe un mijloc, mi se pare că înțelegerea asta e esențială și în cenaclu și într-un atelier de creație și în special în feedback-ul pe care îl poți primi sau pe care îl dai într-un asemenea context. Pentru că la Morning Poets, unde am fost acum 2 săptămâni sau nu mai știu când s-a întâmplat, am avut de-a face cu niște texte foarte, foarte faine, dar la un moment dat una dintre cursante a spus o chestie, dau un citat din memorie, dimineața a început oblic.
Și zic, măi, cum adică a început oblic? Ce ai vrut să zici cu a început oblic? Și a zis, păi a început greșit, adică nu drept. Păi și atunci de ce n-ai zis așa? Claritatea pe care ți-o dă înțelegerea de sine în fața textului, asta cred eu că e foarte important de studiat aici. Asta e mișto spusă cu a început oblic, adică senzația că pică ziua peste tine. Eu am și văzut linia în față, că dacă versul generează reprezentări... Da. Ideea este că în primă fază, în momentul în care am întrebat-o, s-a întâmplat un răspuns foarte rapid și sincer. Ce ai vrut să spui aici? Nu știu. Acolo a fost problema și atunci de asta am vorbit despre înțelegere de sine în fața textului, pentru că trebuie să pricepi, să ai claritate în cap. Poezia este un act de comunicare. Are un emițător, un mediu și un receptor. Dacă nu știi ce ai vrut să spui, comunicarea nu se realizează. Ce a vrut să spună poetul? E cea mai importantă întrebare. Ce a vrut să spună poetul e cea mai importantă întrebare. Asta... La Lit Vest, festivalul internațional pe care organizez la Timișoara, am făcut o dezbatere anul trecut, în 2023, cu unul dintre cei mai mari poeți ai lumii de azi, se numește Paul Muldoon. Este câștigătorul aproape tuturor premiilor mari de poezie, cu excepția Nobelului, care nu-i de poezie, de literatură, știm povestea, în fine. Pe această chestiune, profesionismul și modul profesionist în care trebuie să pierzi controlul ca să rămâi și să fii un poet adevărat, adică unul de dincolo de profesionism. Alea sunt momentele în care la întrebarea ce a vrut să spună poetul, nu mai poate nici poetul răspunde, dar știe că a spus ceva. Prin acel feeling și rezonator lăuntric. Nu sunt de acord cu lucrul ăsta. Asta e o tâmpenie sinistră și romantică. Nu trebuie să fiu de acord. Să fii. Păi fii atent, nu. În ce sens? Eu am o intenție, este intenția auctoris, pe care o pui pe foaie și mediul prin care spui lucrurile astea contează foarte mult. Dacă poemul te conduce, tu nu mai ești autorul lui, ci ești interpretul lui. Dar trebuie să știi ce ai spus. E imposibil să nu știi ce ai spus. Eu cred că, în cazurile fericite, textul e mai inteligent decât autorul. Pentru că dacă textul este pur și simplu o confecție și este pur și simplu doar o emanație lucidă și este pur și simplu un construct, atunci nu-i doar poezie, nu mai este neapărat poezie. Asta spun, controlul absolut asupra textului. Eu vorbesc de un profesionism care stă și în a pierde cumva controlul, în a ști să-l pierzi. Controlul absolut asupra textului nu există. De asta eu am spus mai devreme că tu duci textul până la un punct, textul apoi te poate purta mai departe. Astea sunt momentele la care mă refer eu. Și atunci, și ai dreptate aici, atunci nu mai ești autorul textului, textul e autorul tău, tu ești un interpret, un hermeneut. El se autogenerează. Mai tehnic spus și mai limpede spus, el se autogenerează. Aici e aproape un fel de mediumnitate, să zicem, în sensul aproape al branșării. Eu am teoretizat este mult prea mult spus, într-o postfață, în care m-am autodesfințat la cartea Fragmente continue, poeme live din 2014, care e făcută la modul ăsta, am și criticat și am și încercat să analizez cumva mecanismele astea, atâta cât am eu acces la ele. Și din punctul ăsta de vedere, într-adevăr, cumva textul se autentifică prin autogenerare, prin acel ceva al lui, care este chiar al lui, nu mai este al tău neapărat. El se aude de la un punct încolo și ce te surprinde post factum e următorul lucru. Nu doar bizareria unei imagini, că aia se poate explica și printr-o cădere abisală în inconștient. Nebunii, cu sau fără ghilimele, au acces la o imagistică mult peste ceea ce înseamnă reprezentarea artistică, să zicem așa, comună, și printr-o coerență a textului. Deci prin această auto-organizare, prin această țesere de țesut viu pe care o reprezintă un text care se scrie. Pe care nu este doar scris, ci care se și scrie. Sunt curios cum o să tranșeze Emilian acest battle dintre Tiberiu Neacșu și Tudor Crețu. Aș zice că uneori începe competiția sau începe textul ca un fel de progresie aritmetică și în momentul în care devine progresie geometrică suntem dincolo. Că asta este desprinderea. Aici este un moment de desprindere și cred că, nu știu, deci, cred că fiecare dintre noi am avut un moment în care
Poate post-factum ai simțit că te-ai desprins, până atunci ai alergat, ai alergat sub Usain Bolt, dar la un te-ai desprins și aici, aproape printr-un dar uneori, pentru că, printr-un dar. Da, s-au ciocnit niște cuvinte, a apărut ceva, s-a răsucit o anumită frază altfel și a intrat în cu totul într-un fel de turbion care te duce în altă parte. Eu am simțit treaba asta poate mai mult la proză decât la poezie și poate de aici, de exemplu, Țesudiu s-a scris atât de greu pentru că deci construiam. Eu sunt un om care citește mult și care gândește, deci toate ecuațiile și le rezolvă în cap și după aceea pune pe hârtie, după ce a făcut 20 de variante pentru fiecare ecuație. Dar au fost cazuri în care ecuația blocând, adică lucrând pe orizontala progresului aritmetic, deci nu puteam rezolva nimic și în momentul în care ghilimele de rigoare greșeam undeva și treceam dintr-un registru în altul, se rezolva, dar ieșeam din cauzalitatea asta orizontală, imediată și recognoscibilă. Da. Și acolo, dar asta mi se întâmpla aproape, o luam drept aproape un dar. Și sigur că da, după aceea știam să operez și când intram în chestia asta de turbion, știam cumva să mă descurc, deci nu mă panicam, pentru că uneori te poți panica în treaba asta. Cum te panichezi, eu sunt un notător bun, adică îmi place să not, să văd linia de orizont și să încerc să o ajung, să pun mâna pe ea. Și au fost două cazuri când era să mă nec, da, fizic să mă nec la 3 metri de mal, pentru că ceva, și țin minte că la un moment Eugen Lungu, prietenul nostru, se uita la mine și zice, nu știam cum să te scot, adică asta era, până aici a fost. Da. Și astea se întâmplă chiar și în cazul unei poezii, cum e, de exemplu, și asta din Blesteme, care e extrem de calculată, să zic, și așa, care e cu rimă, cu o anumită măsură obiectivă, să zicem așa, a textului și așa mai departe. Ca dovadă că asta se poate întâmpla, ca să nu zic că trebuie să se întâmple în cazul oricărui tip de poezie și de artă. Mai citim niște poezie scrisă, autogenerată sau scrisă de autor? Apoi o să vă întreb de ChatGPT, că mi-ați ridicat-o la fileu. ChatGPT și modelele de inteligență artificială. Poem de dimineață. Femeia invalidă poartă o cămașă cu mânecile suflecate. Își tărăște greu singurul pantof, Mikey, printre frunze uscate și pocnește cu vârful de cauciuc deshidratarea de toamnă. Cârgele ei se aseamănă cu niște sârme din unitatea militară. Agață fire de iarbă și le cară târâși spre următorul metru de trotuar. Și traficul, sobru și mortuar, ne umple plămânii cu noxe. Dintr-un Ford se aude Riana în boxe și un șofer de autobuz pe care scrie Gara de Nord vorbește cu soția sa Ana. Niște dulei se întind și cască în timp ce gurile lor înhață tot soarele rumen și durduliu. Îi fac loc să treacă femeii cu piciorul auriu și mă așez în genunchi și printre cârje îi ling ciotul cusut cu ață chirurgicală. Până din el începe să curgă o zeamă lăptoasă și amară și 1000 de guri îmi strigă numele de peste tot și cad. Și din cap îmi iese un porumbel și începe să ciugulească răbdător capătul de femur. Și intră la loc și își face un cuib din suturi. Poem caligrafic, cu capa scris caligrafic. Dacă ar fi să le cos cap la cap pe iubitele mele, pe pârtia alba a cărnilor aș fi putut evada din gulag. Îi șopteam la ureche într-o noapte de iarnă la Moscova, să prind curaz transcendenței goale. Sigur avea și un nume lumesc, dar în pat îmi plăcea să-i spun astfel. Natura cerea transparență și sex, le aveam pe amândouă odată și fără a ieși de sub plapumă, replica ei venea de îndat. Dar că ar fi să-i not cap la cap pe iubiții mei, câmpul electric format astfel ar fi suficient pentru a împrejmui un gulag. Nu făceam decât literatură, ne eliberam de lecturi. Solzhenitsyn, Shalamov, Razgon și AMD. Mângâiam trupul ei caligrafic de parcă ar fi urmărit bifurcându-se în copulative și subordonate o frază. Arăta ca și cum viața întreagă a scos de pe câmpul de luptă
târându-i pe propria umbră bărbații căzuți din care cauză întotdeauna era în retard cu un timp gramatical, neajuns transformat de ea în calitate. Citam printre rânduri Mascovski Novosti. Regele Gol umplea gura copiilor înfometați de adevăr cu țărână, Tbilisi, Baku, Yerevan. Voi avea un copil, dar nu-ți face tu grijă, mi-a spus într-o zi. Vom avea. Încercam să o fixez, parantezele și-au făcut apariția în textele mele odată cu sarcina ei devenită vizibilă. Stilul se năștea prin deloc hazardata întâlnirea pe o masă de operație dintre o gaură neagră deschisă în fusuri orare, precum o umbrelă de domn și o mașină de cusut. Boii soarelui însă erau deja scriși. Când deodată tu răsăriși în cale în perestroică tu, restul e literatură. Peretele carcerei scris de dușmanii poporului în așteptare execuției, fotografia făcuse în conjurul lumii e literatură. Sus, primele fraze refăceau fiecare o istorie a vieții, asemeni cu un lanț ADN. Stalin n-avea răbdare. Urmau simple enunțuri tip om-propoziție până un metru mai jos cineva își scrijeli numai numele. Un pomelnic de nume urmat la 3 degete de la podea doar de inițiale. Și nimeni, niciodată, sub niciun motiv, n-a călcat acea lege nescrisă a contextului. Lecția despre scris a fost asimilată toți anii aceștia, drept care subscriu cu grafite pe zid MGP. Vă citesc din, să zicem așa, spaltul unei cărți care stă să apară la editura Veland de poezie. Normal se numește liniuță Ma, deci Mama. Mă rog, scrisă după moartea mamei mele. Geometria e lașă, dau ture, gravitez ca un pașă de apartament. Tu vezi printre plăci de ciment cum sting țigara în scrumierea de scrum, cum sfârâie sarea pe rană, cum apa dă-n clocot în vană. Nu mai tresar, nici dacă mă piști sau zgârâi ca pe o placă cu-n cui. Am luat-o de mult haihui, nu mă mai sperie nici lama alcalină de brici. Noaptea aud sânge picurând, chiuveta plângând, plângând. Nici funia mi se arată de la o vreme petunia, prinsă în ștreang, petalele cad după rang. Nici oamenii fără frici sau curaj, nici cel mai stricat cofraj cu ouă de șarpe, nici corzile prea ghimpatei harpe, oricum nu mai prea cânt, repeta proasta, pământ, pământ, din largul meu de groapă, pe ce pun mâna, crap, crapă. Și încă unul, dalele sparcă mai reci și mai, zile au trecut 40, le tot tai din calendar, bac un X, bac un ciop de pahar, sau cu un cuțit nou decupez carou după carou din cămașă, vezi pagina de sus, geometria e lașă, din tabla de șah, prin golul corect, le iau la rând, îți spun, îmi spui, gute Nacht, tot mai blând, urechea-i cuprinsă de strechea extatică, ochiul de iedera roșiatică, totul-i text, orice semn e strident ca un sex, citesc în ce pare în jur mai păgân, pereții, țânțarii striviți sunt taina peceții, zâmbește apropo și atingi cu pomeții, ușa, pe ea intră-iese păpușa, cu CNP, taie și din el cifrele, una câte una, mâna-i de vină, nebuna. Mulțumesc! Vă lansez din nou invitația de a adresa întrebări, dacă aveți din public. Cătălin, avem o mână ridicată în spate, Bogdan Petcu.
Bună ziua! Am și eu o curiozitate personală pe care vreau să o adresez ca întrebare. Care sunt premiile literare, care este importanța premiilor literare pentru capitalul financiar sau simbolic? Și ce premiu care lipsește din peisajul cultural actual ați inaugura sau crea dacă ați avea resursele necesare? Păi, hai să zicem așa. Premiul Național de Poezie al Spaniei este 30.000 de euro. Da? Din start, asta spune ceva. Cel mai mare premiu de poezie din lume este premiul Griffin, care e undeva la 100.000 de dolari. Griffin, un premiu canadian, mi se pare. Deci, din punctul ăsta de vedere, sigur, în țări cu altă putere economică, sumele astea spun și acolo ceva. După părerea mea, la noi premiile nu au impactul necesar, chiar dacă au, să zicem așa, un anumit impact. Ele nu știu în ce măsură, nu prea se răsfrâng în vânzări, în desfacere de carte, să zicem. Un premiu dincolo, într-un sistem, cum să zic, de recunoaștere financiară a scriitorului, un premiu potent schimbă statutul unui scriitor al unei cărți. Nu doar prin valoare, ci și prin ceea ce declanșează. Invitații mai multe la festivaluri unde sunt onorarii, invitații la conferințe și așa mai departe. Ori din punctul ăsta de vedere, în România premiile, ar trebui să aibă un impact mai mare, ceea ce înseamnă și că ar trebui să fie mai mari din punct de vedere financiar. E ușor de spus, greu de făcut, nici nu știu cum s-ar putea asta. Tradiția mecenatului nu e foarte dezvoltată, automat ajunge la sursă publică de finanțare și nu e numai asta, pentru că România e o țară în care literatura este și victima lumii literare, să ne înțelegem foarte clar. În România și la nivel de premii și de cronici și de asta se reacționează mai mult la autor decât la carte. Asta trebuie avut în vedere. Se pune și problema jurilor, a jurizării lor, că de aici pleacă de obicei scandalurile în lumea literară. Acum câțiva ani de zile, când premiul Ionescu Opera Omni a fost dat un poet care era și vicepreședintele scriitorilor, cred că am fost printre primii care am scris pe Europa Liber un text foarte dur, nu atât cu poetul respectiv, cât cu instituția premiului ca atare. Deci, de vreme ce ești acolo la butoane, ca zic așa, și îți tragi ție o felie mai băbană, așa, mi s-a părut că însă și ideea de premiu literar este compromisă. Nu m-a interesat că este om care cu care în viață mă înțeleg, adică ne salutăm, vorbim, dar faptul că s-a aruncat o umbră imensă pe instituția premiului literar, care până atunci totuși a funcționat. Bun, se poate vorbi, dar mai cu seama dacă ne uităm în anii 90, s-au dat premii unul și una. Era Gelu Naum, premiul era Ursachi, era Cezar Ivănescu, deci Mircea Ivănescu. Deci au fost o ștachetă foarte înaltă, ca după aceea Petre Stoică, da, deci a fost o chestie extrem de valori. Nu știu dacă vindeau asta, dar era în lumea literară, era totuși o chestie de prestigiu, deci era un premiu de prestigiu. Da. Da, și cobora încetășor, bun, când îl luase Ion Mureșan am bucurat extrem ca după aceea să fie această cădere. Bun, la noi la fel s-a întâmplat cu premiul național în Republica Moldova, deci au fost câteva premii foarte bune și au fost și candidaturi pe vârfuri, ca după aceea, în perioada de tristă, deci lui Plaha, au dat 2 premii la niște blogeri elementare care versificau acolo și au stricat totul. Și atunci, eu, de exemplu, am zis că îmi renunț la premiul național, adică am și scris. Culmea că n-am putut să o fac efectiv, pentru că mecanismul este așa construit încât poți să întorci diploma aceea, dar nu poți vira înapoi banii. E o nebunie întreagă. Permiți o foarte scurtă completare. Să știți că problema nu e lipsa de bani, că bani s-ar găsi, bani sunt, să ne înțelegem. Și să faci în România premiul de 50.000 de euro, banii aia se găsesc. Nu e ca și când n-ar exista și nu știu ce. Problema e
cum să zic, să te încumeți să faci asta, să-ți asumi ce înseamnă asta în lumea literară și așa mai departe. Înainte să trecem la Timi, vreau să te întreb că am rămas blocat puțin. Ai vrut să trimiți banii înapoi și n-ai avut un mecanism prin care să faci asta? Exact, pentru era că... foarte important, nu vreau să trecem peste aspectul ăsta. Și era o sumă mare, era $5.000, care pentru noi înseamnă o sumă mare. Și am zis că o întorc înapoi, dar au spus așa, deci ție ți-a dat guvernul, cum se numea, deci, care a fost după Filea, cum se numea prim-ministru, care a făcut școala numărul 1, nu mai îmi scapă. Deci era deja alt guvern, era și mecanismul nu permitea chestia asta. Deci nu era stipulat în Da. lege, nu Și exista eu prevăzută. mi-am scos din toate CV-urile mele, deci în toate CV-urile mele acel premiu național nu există adică, și nu mă interesează. Deci pur și simplu, adevărul este că și asta mai puțin s-a vehiculat, eu am luat câteva premii importante ca traducător, deci eu am de 3 ori premiul Uniunii Latine și pe traduceri foarte grele. Asta pentru că nu are impact asupra vieții literare propriu-zise, cumva se trece sub tăcere. Ori am luat chiar de la președintele Uniunii Latine, așa, strângându-mi mâna și ciocnind un coniac. Asta. Aici la Filit, pentru că festivalul este de literatură și traducere, deci este un omagiu major adus traducătorilor. Da, și cred că un alt premiu important, bun, premiul deja într-un fel simbolic, este când ți se traduce o carte și apare, de exemplu, în Statele Unite, iar editura zice că nu vrea să aibă de-a face nici cu un fel de instituție a statului. Țesut Viu a apărut la o editură din Statele Unite și n-a apărut nici pe spezele ICR, nici pe spezele nu știu ce. Ei și-au asumat, au spus, de vreme ce noi am îndrăgit această carte și am hotărât că face parte din, înseamnă că ne asumăm ca atare. Ca să-i răspund și lui Bogdan, din punctul meu de vedere, premiile literare în România au ajuns să nu mai însemne nimic decât probabil o sursă de venit pentru clientela fidelă bisericuțelor și premiul pe care eu l-aș iniția ar fi un premiu incriminatoriu, un premiu în care aș aduce toate suldalmele unei cărți, dar sigur ar lua și bani, pentru că a fost cea mai prostă carte de anul ăsta, dar ia 5.000 de euro. Smeura de aur a poeziei. Adaug ceva, apropo de, și se poate verifica pe fotografii. Eram prin 2000-2001 la Neptun, era un recital care începea pe la 7 seara și continua și, bun, erau câțiva poeți minunați, dar era și foarte multe, erau tot felul de poeți județeni, din orășele astea. Nu că n-ar exista poeți foarte buni, dar era o mulțime de lume amestecată. Bun. Și Ioan Flor era pe atunci secretar la unui scriitor și la o pauză am ieșit noi puțin să notăm și eu am prins o dită mai meduză. Am scos-o așa la mal și am zis, hai să facem premiul Meduza Gorgona pentru poezia care te încremenește. Zic, dar cum o păstrăm meduza asta? Am pus-o în congelator la gheață. Ca seara să acordăm premiul pentru cel mai prost poem, de exemplu. Și în momentul în care am scos-o, s-a spart în bucăți. Deci era atâta poezie proastă cât erau s-a spart. mai mulți care da, erau mai mulți candidați. Da, eu am contemplat ideea la Litvest să facem niște premii, nu la parametrii financiari de care am vorbit, dar niște premii și am gândit cum ar arăta. Odată, știți cum sunt decorațiile la militare, alea de se pun pe piept, făcute din cotoare de carte, știți, așa asemănătoare, așa, și un premiu care să constea într-un fel de cioburi stilizate, de gheață, așa, deci de ceva transparent, pentru fel de icebreaker, să zic așa, de cei ce care sparg cumva gheața. Da, trebuie să ai premii puternice, nu ai. Trebuie să ai, în primul rând, o piață de carte puternică, nu ai. Toate astea nu pot funcționa decât împreună. Și premiile literare pot impulsiona totuși. Așa s-ar pune problema. Ele trebuie reinventate în România. Pur și simplu, după ce s-a întâmplat în situația citată de Emilian Galaicu Păun, ele trebuie reinventate în România. Mai este vreo întrebare din public? Dacă nu, am eu o întrebare de final pentru toți. Pentru că ai spus, Tudor, că ai o carte la care lucrezi.
pentru că sunt sigur că și voi lucrați, deși Tibi abia la începutul ciclului de 10 ani în care va publica următoarea carte. Vreau să vă întreb când vă dați seama că o carte e terminată și nu mă refer la faptul că schimbați un cuvânt citind la o lectură, ci momentul când v-ați dat seama că, băi, până aici a fost, asta e varianta, versiunea cea mai bună a cărții pe care o pot da eu acum. Mi s-a întâmplat cu sindromul Joubert, pe care l-am terminat anul trecut prin mai, cred. Și am scris un poem. Taică-mi a fost foarte grav bolnav și acum nu mai e. Nu mai e bolnav, nu mai e, adică a murit. Și am scris un poem micuț, da, nu mai râde. Am scris un poem micuț exact despre chestia asta, care are are o simbolistică specială pentru mine. Și după ce am terminat poemul, care are 4 strofe de câte, nu știu, oricum puține cuvinte pe rând și foarte condensată, mi-am dat seama că e gata cartea. Cum mi-am dat seama, în cartea asta am încercat să spun o poveste și nu aveam finalul ei. Astfel încât am lăsat finalul cărții să fie, iată, din păcate și finalul taică-mă, dar nu am anticipat chestia asta și nu l-am omorât eu, așa că nu mi-o luați în nume de rău. În cazul meu este mai complicat pentru că, într-un fel, construiesc cărțile de poeme și mai cu seamă în experiența pe care ne-a putut cita titlul Arheva Patrid, erau ca două cântare pe care trebuia să le echilibrez de fiecare dată. Puneam un poem acolo, trebuia să pun un contrapoem acolo și era o echilibristică de asta de rafinament și la gramaj, să zicem așa, dar aveam un construct în cap și asta cumva m-a ajutat. Deci aveam un fel de busolă și un fel de axa de coordonate care a strâns volumul. Cu romanii e mai complicat pentru că, de exemplu, Ce Sud Viu, deci difere de la ediția întâia la a doua, deja ceea ce era pe final a apărut în față, la ediția a treia este și mai complicat, deci, dar am jurat și pot să jur și acum pe carte că nu mai intervin pentru că sunt într-un alt proiect și o să-mi ia niște ani de zile scrierea acestui roman, deci n-am timp să mă întorc la ediția asta. Dar adevărul este că până și în cazul unor texte pe care le consider puse deja în raft, ceva te ajunge de urmă și te trage de mâini, că ia vezi acolo că ceva nu s-a așezat ca lumea. Și probabil că în fiecare de noi este un perfecționist de ăsta care ne trage de șireturi, nu-i așa? Un perfecționist utopic, să zicem așa, că asta... Da, ca orice perfecțiune. În cazul, ca să dau exemplu concret al acestei cărți, Mama, din care am citit, mi-am dat seama că e cam gata când mi-am dat seama că am început să scriu și despre altceva. Deci când obsesia respectivă cu ce s-a întâmplat nu mai apărea chiar în fiecare text, când începeau să apară și alte teme sau pur și simplu și alte poeme. Deci din punctul ăsta de vedere și aici ea s-a încheiat, nu a fost încheiată, ca să zic așa. Adică sub o formă sau altă, arderea s-a produs. La proză îi într-adevăr mai complicat și aici depinde de la carte foarte mult. Depinde ce tip de prozator ești. Dacă ești de la care lucrează după schemă, că sunt și de ăștia, sau care dau un frâu mai liber, să zic așa, textului și atunci, într-adevăr, finalul... Stai așa, cum închei o carte? Cum închei o carte pe care o încep cu finalul? Adică dacă ai clar în cap ce trebuie să se întâmple. Tu ai spus că dai frâul liber, dar cum faci atunci când ești ăla care strânge toate șuruburile? Eu sunt cam de ăsta tipul ăsta. Da. E adevărat, dar dacă, de exemplu, asta este dominantă, dacă tu ești de cel care strânge toate cheile, dar pe de altă parte vrei ca totul să curgă, să fie narrativ. Asta e întrebarea. Da, și acum la final, ultima chestie, o să vă pun să vă întrebați intercalat ce vă vine prima dată în minte unul pe altul. Tudor pe Emilian, Emilian pe Tibi și Tibi pe Tudor. Vai, deci stai prima întrebare care vine în minte este în ce ordine? Nu, am dat și ordine. Da. Hai să spun prima întrebare. Ce l-ai întrebat pe Tiberiu? Și întrebarea mea, cum crezi? Ce ar răspunde Tiberiu? Că nici nu știe ce a fost întrebat. Tudor, dar tu ce crezi că ar răspunde Tiberiu?
Nu, eu l-aș întreba pe Tudor o chestie care m-a frapat acum când l-am văzut citind. Cum dracului vezi să mai citești? Eu trebuie să port ochelari ca să citesc, vorbesc serios. Văd că nu mai văd, ca să zic așa, că și la mine a început să se, cum să zic, încețoșeze un pic privirea, dar observ asta așa ca un fel de înserare diurnă, sau cum să zic, că și la... Asta este, dar încă văd, nu știu cum. Mulțumesc ochilor. Simt enorm și vezi monstruos, ca să zic așa. Ați trollat în momentul de final, vă mulțumesc pentru asta. Și am un anunț de făcut pentru autografe pe partea stângă, cum suntem noi, privim scena, pentru dumneavoastră pe partea dreaptă. Este un anunț de la organizatori. Puteți lua autografe de la Tiberiu, Tudor și Emilian, sau de la unul dintre ei. Da. Dar dacă vreți să semneze Emilian pe cartea lui Tudor, putem face și asta? Nu putem. Nu putem. Eu vă mulțumesc că ați fost alături de noi la Scriitorii în Centru. Urmează o ediție cu proză, tot aici, la ora 18 și evenimente foarte multe la Filit în ziua următoare. Vă mulțumesc mult și să ne auzim cu bine.